Nici nu știu de unde să încep să povestesc despre Jigodel. Jigodel. Jigodel? Jigodel. Mă trezesc dimineața cu gânduri la el. Jigodel? Mamă! Mamă! Tot am învățat de la el. Tot. Adică am senzația că nu știam nimic înainte de Jigodel. Nimic. Da. Jigodel? Mă trezesc dimineața cu gânduri la el. Când te uiți în ochii lui, Când îl aud cum toarce. Când îl simt în pat. Când îi văd fățuca și ochișorii. Îl pierd. numai așa când am auzit de el, mie mi-a schimbat complet. Deci eu, înainte să aud, să aflu de Jigodel, vreau să mă sinucid. Serios, deci eu chiar vreau să mă sinucid și acum vreau să spun că viața mea s-a schimbat complet. Înțelegi? Jigodel. Să spun sincer, când am întâlnit pe Jigodel, nu a fost chiar ceea ce mă așteptam să fie. E destul de banal. Nu zboară, nu are superputeri, nu stă nici măcar să facă o cafea. Dar cu toate astea, mă iubește necondiționat. Și e mereu acolo, oricând am nevoie de el. Radu. Cu toții avem nevoie de un supererou. Radu? Radule! Radu? Ce-ți dorești tu de la viață? Radu? Radu. Ial. Și așa simți o eliberare. Iar Radu pe Jigodel. Jigodel e o luptă câștigată. Poartă o lume întreagă a lui. Radu. Prieten. Radule, dacă vrei și tu să cunoști toate astea, trebuie să-l ai pe Jigodel lângă tine. Ia-l, Radule. Ia-l. M-am lăsat de facultate, era urât, rău. M-am apucat de droguri. La început am luat din astea, după aia am băgat și altceva și într-o zi viața mea s-a schimbat. N-am mai luat, nici nu am cunoscut pe Jigodel. Radule, mamă, dacă vrei și tu să scapi, ia-l, mă.